mesaj că suntem nemulțumiți față de articolul 13 din Constituție, care conține un fals, un neadevăr istoric, și anume faptul că în Constituția Republicii Moldova avem menționată limba moldovenească, o limbă inexistentă, o limbă introdusă în mod abuziv, în mod ocupaționist, pentru a ne deznaționaliza. Iată de ce astăzi am venit aici pentru a cere limba română în Constituție, așa cum este scris în Declarația de Independență și așa cum a fost spus de către scriitori și oameni de știință, că limba statului Republica Moldova este limba română în baza grafiei latine.